tu zi. Dirigul meu zice, am stat să mă pregătesc să spun ceva cu această ocazie specială. Și prima dată mi-am pus întrebarea care este mobilul acestei revederi după atâția ani. Și n-am găsit niciun răspuns decât curiozitate. Păi este curiozitate, da. Îți dai seama cum arată oamenii după 50 de ani. Și am mai făcut-o și... Deci beculețul era într-o gaură pe mâner aici, așa să-l vezi, și avea un căpăcel transparent pus deasupra. Așa. Deci ridicai căpăcelul ăla și împingeai beculețul așa în mâner într-o parte și sub beculeț era un șurup. Și șurupai șurupul și se ridica mânerul. Acordul global. Și vine și se așează excedat, extenuat, pune cap mâine așa pe birou și spune am reușit, l-am pus pe domnul Georgescu. A fost victoria lui, nu? Da. Deci două momente de greață major. Da. Era un tip nemaipomenit care a dărut mai înainte de 87 în jos. Da. Lei 3 zile. Lei nu. Da. Asta... Lei, dar lei. Lei? Am auzit, de 100 de lei înseamnă 20 de dolari. 20 înseamnă mai nimică. 3 zile, nu știu ce înseamnă. Dar transportul ți-l asigurai tu, te duceai la parcel. Deci ce te dau hotel și mâncare, te dau sau nu? Da. Și că o ofertă nemaipomenită. De la nici la colegi, vă duceți-vă la colegi. Ce vă Am găsit o ofertă acum de 2 specialiști. Insule Greșești și Cipiu. Așa. Vreo 10 zile în Santorini, la 300 de euro. Deci nu. M-aș fi dus cu mâini și cu picioare, dar este acum prima decadă lui iunie și eu pe 8 iar trebuie să merg la procese și iar trebuie să nu bătea. A fost nevastă mea în Creta. Bravo. O săptămână, 300 de euro, demi-pensiune, Mai sunt niște programe. un hotel absolut civilizat, pe plajă, deci acum suntem 1 iunie. A fost în mai, până la mijloc, să zicem, dar o vreme bună care le-a permis să se dea nundă. Adică era apa bună, plaja bună, breakfast și gin. Cred că dimineața și seara, da. Perfect. Restul zilei, Dacă mănânci bine dimineața, nici nu se mai trebuie Creta. Da, bineînțeles. E de la bufet suedez, chestii sau... Oh, fratele meu alb e, trai pe că trai. nu, dar bufetul e așa de consistent, că știu că... Spun că mănânci la cine. Da. Și mai trebuie să mănânci pe parcurs decât la era comunică. deschidere de sezon, să zicem așa. Patronul și personalul Un adevărat festin, cum se cheamă. Ce faci, bă, mai dai? Așa, nu știu dacă e bine, dar nu pot să mă concentrez dacă te concentrezi. Deci, pizda mă, unde să mai... Asta este, cum să spun, la o clinică privată, la ceva? Da, la Medline. Ah, Medline, da, am cunoscut. Am fost și eu la un de-asta de... Deci, inadmisibil, domne. 5-7 minute și te expediezi. Și cât costă de asta? 2 milioane? 140. Aproape, am zis bine. Ce luăm la desert? Eu o bere. Ce luăm? Sunteți în fața mea, nu știu, Nu mai. am rămas în urmă. Eu mai pot să beau o bere. Nu mai vreau nimic, asta și... Rămâi și Am atunci la băut mine. vreo câte? 4? Nu, 4 am băut eu, cred că. Eu cred că la mine halba e asta prima. Dar nu știu, văd că...
Că facultatea și facultatea. Posibil să fie învățat bine la acest sistem. Sigur, a fost cineva rapid, dacă de director de Da, dar tu ai cerut de la Digi opțiune să te poți conecta, nu? Cât te costă asta în plus? Asta e întrebarea. Funcție de trafic, probabil. Nu, mi l-a dat Ți l-a dat... Acum o să apară Google Maps. Aici, din întâmplare,